Salutare, dragilor! Sper că sunteți bine și faceți zilnic pași mici pentru a vă dezvolta în zona asta emoțională, care e atât de provocatoare pentru noi toți. Acest video vine ca un răspuns la întrebările și frământările pe care le-ați adresat în cadrul comentariilor. O să încep prin a vă transmite că înțeleg. Înțeleg atât de bine perspectiva celor care au comentat că se regăsesc în descrierile narcisiștilor. Când am început să studiez subiectul, bineînțeles că inițial mi-am pus mie această etichetă și am trăit și am și experiențe care ar putea să o confirme. Mi-ați scris, toți avem comportamente narcisiste. Dacă te gândești bine, oricine se poate regăsi în descrierile astea. Dar ce e rău în a avea încredere în tine și în a vrea să fii în evidență? Haideți să discutăm în detaliu despre aceste afirmații și sper că acest video să vă răspundă la întrebări. Toți avem comportamente narcisice. Da. Toți vom etala de-a lungul vieții și comportamente din acest spectru. Dacă ne referim la perioada adolescenței, narcisismul este în floare. Este și normal să fie așa, adolescenții abia descoperim viața și focusându-se exclusiv pe sine și pe emoțiile resimțite. Diferența dintre narcisiști și persoanele care doar etalează uneori comportamente narcisice se rezumă la tipar. Pentru narcisiști, aceste comportamente sunt tipare de la care nu se abat pentru că nu au o altă variantă de funcționare. Un om care fumează o singură țigară nu poate fi numit fumător. Un om care fumează zilnic un anumit număr de țigări poate fi numit fumător. Aceeași regulă se aplică și în cazul narcisismului. Să ne gândim la un exemplu pentru a fi cât mai clară cu privire la acest aspect. Știți părinții ăia de la care să pleci este o adevărată aventură? Părinții ăia la care te duci în vizită și când te gândești să vă pregătiți de plecare, deja știi că vei avea de înfruntat o sumedenie de emoții pentru că se vor ruga de tine sau se vor victimiza ca să te facă să mai stai. Asta se numește manipulare, chiar dacă este mascată de intenții bune. Te-ai dus în vizită la părinții tăi împreună cu soțul și cel mic. Mama ta este emoționată să vă vadă și înainte de a pleca se roagă de voi să mai rămâneți. Haideți, mai stați un pic, mi-a fost așa de dor să stăm de vorbă, să vă văd. Tu ai deja planurile aranjate și e nevoie să ajungi acasă până la ora 17. În capul tău acum poate începe un război. Vocea care te presează să ajungi acasă până la 17 și vocea care răspunde rugăminților mamei și ar mai vrea să stea puțin. În punctul ăsta, în capul tău poate interveni vinovăția. Te simți vinovată dacă pleci, dar te simți vinovată și dacă rămâi. Această situație îți poate provoca distres emoțional. Îi răspunzi mamei. Mamă, astăzi ne-am făcut deja un plan. O să stăm data viitoare mai mult cu voi. În mod normal, mama înțelege că avem un program încărcat, dar de data asta și-a dorit să ne aibă mai mult. A înțeles totuși că e important pentru mine să îmi respect și celelalte planuri făcute și a acceptat compromisul de a sta mai mult data viitoare. Bine, mamă, vă fac și plăcinte. La polul opus, referindu-ne la același scenariu, dar vorbind despre o mamă narcisică, mi-a fost așa de dor să stau de vorbă și să vă văd. Mama, astăzi ne-am făcut deja un alt plan. O să stăm data viitoare mai mult cu voi. Lasă, că tot timpul alte planuri sunt mai importante decât noi. Mai aveți voi tinerii timp de bătrâni. Vinovăția aia de care îți vorbeam mai sus s-a amplificat acum. Poziționându-se în victimă, mama ți-a pasat și mai multă responsabilitate pentru suferința ei. Vei pleca de la această întâlnire încărcată de vină și rușine. Dacă mama ta îți aplică același tratament de manipulare și victimizare de aproape fiecare dată și identifici acest tipar în interacțiunea voastră, abia atunci putem discuta despre un tipar narcisic.
Nu e vorba că noi ceilalți nu ne putem prioritiza, ba chiar e necesar să o facem uneori. Narcisiștii însă se gândesc la ei în orice fel de context și, indiferent de ce provoacă în tine, vor insista pe nevoia lor. Este sănătos să ne gândim la noi și binele nostru, dar nu în detrimentul celorlalți, nu cu orice preț, nu cu călcat pe cadavre. Mama, din primul exemplu, a avut o nevoie emoțională de a petrece mai mult timp cu copiii, pe care și-a exprimat-o așa cum e și normal. Dar a înțeles și nevoia copilului de a-și respecta propriile planuri și poate avea răbdare până data viitoare când vor sta mai mult. Mamei narcisice nu îi pasă de planurile tale pentru că e prea absorbită de propria ei nevoie de a sta cu tine. Nu îi pasă nici de vinovăția pe care ți-o induce, nici măcar nu o conștientizează. Narcisiștii nu stau prea bine nici cu răbdarea, pentru că tendința lor constantă este de a-și satisface nevoile acum. Dacă te gândești bine, oricine se poate regăsi în descrierile astea. Da, toți avem aceleași nevoi emoționale. Nevoia de a fi văzuți, validați, de apartenență la un grup, nevoia de atenție. Felul în care le pretindem de la ceilalți face diferența. Toți vom vrea să ieșim în evidență la un moment dat. Narcisistul însă vrea tot timpul. Toți ne dorim să avem dreptate, dar mulți dintre noi suntem capabili să purtăm o discuție în care să luăm în serios și părerea celuilalt, în care putem asculta și gândi că și perspectiva celuilalt e validă, în care putem concluziona că pur și simplu vedem lucrurile diferit. Cu narcisiștii e altă poveste. Cu ei ești în război când vorbim de contradicții. Nu te vor asculta, vor face presiuni ca ei să aibă dreptate, vor divaga subiectul până în punctul în care ei sunt singurii care au control pe discuție. Îți vor vâna greșelile pentru a-ți spune ți-am zis eu și pentru a se valida din nou cu câtă dreptate au ei. Narcisistul nu te ascultă ca să te înțeleagă. În timp ce tu vorbești, narcisistului îi se derulează în cap doar replici prin care să contracareze ceea ce tu spui. Mulți dintre noi suntem repetenți la capitolul ascultare activă și ne e greu să ascultăm pe cineva fără să luăm personal și să nu întoarcem povestea la ceva ce am trăit și noi. Lecția ascultării active este una generală și ne-ar ajuta pe toți să o învățăm. Ce e dificil când vine vorba de narcisism este că ei îți invalidează inclusiv ceea ce spui că ai simțit. Un lucru pe care nimeni pe lumea asta nu are voie să ți-l invalideze. Între gând și trăire este o diferență mare. Putem contrazice gândul altui om, dar niciodată trăirea. Însă narcisistul îți va spune: hai dragă că ești prea sensibil. Cum poți să-mi spui că te-ai simțit așa când eu am vrut doar să? Te plângi într-una și nu ajungem nicăieri. Narcisistul nu va fi capabil să te întâlnească la nivel emoțional și asta e o consecință care va avea diferite unde în dezvoltarea ta. Toți avem nevoie de oameni care să ne aprecieze și să ne accepte, dar nu căutăm să luăm asta cu forța. Narcisistul, prin faptul că se pune tot timpul într-o lumină bună, te obligă cumva să-l placi. El îți prezintă doar partea sclipitoare a personalității lui și de multe ori își umflă artificial calitățile, mai ales în comparație cu alții. Nu-și asumă nicio greșeală și încearcă să arunce responsabilitatea tot timpul pe alții, lăsându-ți falsa impresie că el este un om care nu greșește niciodată. La narcisiști, subliniez din nou, este vorba de tipar, de caracterul repetitiv al comportamentelor lor toxice. Ce e rău în a avea încredere în tine și în a vrea să ieși în evidență? Nimic rău în a avea încredere în tine. Dar încrederea în tine se clădește prin cunoaștere de sine. Ca să ai încredere în tine, e absolut necesar să te cunoști înainte. Cei care lucrează la stima lor de sine și aleg drumul cunoașterii vor ajunge în punctul în care vor ști atât de bine cine sunt, încât nu vor mai avea nevoie ca alții să le confirme plusurile. Când ai încredere în tine, dar ai nevoie să ieși în evidență, de fapt, nu ai încredere în tine, așa cum este cazul narcisiștilor. De fapt, ai creat o imagine de încredere în sine pe care le prezinți altora,
Un ambalaj cu care te mândrești în lume, dar care nu se bazează pe acțiuni reale și pe experiențe reale de viață. Putem ieși în evidență cu lucrurile bune pe care le facem, cu abilitățile de care dăm dovadă, cu frumusețea cu care am fost înzestrați. Fără efort, aturile noastre ne vor lansa în văzul celorlalți. La narcisiști însă e o nevoie constantă ca ei să fie cei mai cei în orice grup în care intră. Ca ei să fie mai buni ca ceilalți, în orice. Problema apare când nouă, celorlalți, chiar ni se pare că sunt. Când credem pe cuvânt masca și uităm că nu există pe lume om care să nu greșească și că cei care nu și le recunosc nu o fac pentru că nu au greșeli, ci pentru că sunt prea neasumați ca să și le recunoască. Concluziile zilei de astăzi pot fi următoarele. Noi toți putem avea comportamente narcisice uneori. La narcisiști însă este un tipar repetitiv la care nu pot renunța. Nu există om care să nu greșească. Cine îți spune altfel, te minte. Nu există părinți perfecți. Cine pretinde că e, minte. Toți avem dreptul la o opinie sau preferință și asta nu ne face mai buni sau mai răi. Încrederea în sine înseamnă să știi atât de bine cine ești, încât nu ai nevoie să-ți confirme și alții. Când cerșești sau pretinzi complimente și validare de la toți ceilalți în mod constant, nu ai încredere în tine, chiar dacă poate părea că ai. Și nu în ultimul rând, oamenii abuzați abuzează la rândul lor. Noi toți am suferit abuz emoțional în copilărie. Noi toți avem traume care se manifestă acum la vârsta adultă. Ce decidem să facem cu ele este de fapt punctul culminant al vieții noastre. Le acoperim cu un strat de superficialitate și le lăsăm să ne conducă viața? Sau le punem pe masă și cu tot efortul necesar luptăm să le transformăm în sursă de înțelepciune? Decizia este întotdeauna la voi. Întotdeauna te vei afla la o decizie distanță de o viață complet diferită. Acestea fiind spuse, dragii mei, vă aștept și săptămâna viitoare la o nouă întâlnire în care vom dezbate tehnici utilizate des de narcisiști. Dacă vă plac filmulețele noastre, știți deja să apăsați like, iar dacă acest subiect v-a trezit interesul, subscribe canalului nostru de YouTube pentru a nu rata noutățile. Zi faină să aveți!